După ce doi frați și-au ucis cu sânge rece proprii părinți în conacul lor în valoare de 4 milioane de dolari, s-au dus și au cheltuit o avere pe mașini, pe ceasuri scumpe, iar la 6 ani după această tragedie au fost găsiți vinovați de ucidere de gradul 1. Și acum întrebarea este, de ce toată lumea s-a întors cu fundul în sus să spună că cei doi ar trebui să fie lăsați în libertate? Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Nu-mi vine să cred că a venit momentul să vorbim despre frații Menendez, mai ales în această perioadă în care a bubuit tot internetul cu cei doi și ce lucruri au făcut și prin ce traume au trecut de când erau mici. Dar, hei, scrieți în calendar pentru că nu credeam că o să ajungă vreodată această zi minunată, mai ales în această zi în care sunt foarte, foarte răcită. Îmi pare rău dacă vocea mea sună ciudat. Vă rog frumos, spuneți mâncarea aia deoparte, nu se merită să vă uitați la acest caz. Mi se pare atât de deranjant, mi s-a făcut pielea de găină, m-am uitat la videoclipuri, o să vi le pun și vouă aici, o să vă las linkurile în descriere de la videoclipurile de la tribunal, pentru că alea mi se par cele mai deranjante. Dar dacă sunteți subscriber aici, poftă bună! Pe 20 august 1989, José Menendez, un director de filme, și soția lui Kitty au fost uciși cu sânge rece în propriul lor conac din Beverly Hills, California. La 6 ani după crimă, cei doi băieți al lor, Lyle, care avea 21 de ani, și Eric, care avea doar 18, au primit închisoare pe viață după ce au fost găsiți vinovați. La câteva minute după apelul telefonic dat către urgențe, autoritățile ajung în fața conacului și pe poartă iese Lyle și Eric, foarte, foarte supărați, plâng, încep să urle, sunt foarte, foarte isterici. Lyle mai ales se duce către copacul din fața casei și încearcă să se dea cu capul de el. Par foarte, foarte supărați pe faptul că părinții lor au fost de 15 ori în total. Când autoritățile intră înăuntru, îi găsesc pe cei doi în fața televizorului pe jos, fără suflare. José, tatăl lor, avea 6 găuri și cea mai mare era în spatele gâtului, care era de o adâncime a unui pumn, iar mama lor a fost de 10 ori în total, în picioare, în mâini și în față. Era de nerecunoscut. Această scenă era atât de brutală încât unul din polițiști a spus că în 15 ani de când este la acest job nu a văzut o așa imagine. Iar cei doi băieți păreau atât de traumatizați, atât de afectați de ceea ce s-a întâmplat, încât autoritățile nici măcar nu s-au gândit să le ridice de pe mâini, trebuie să citesc, reziduuri de tragere, care sunt practic acele urme de praf de pușcă după ce o persoană ar fi utilizat una din aceste arme, pentru că nu păreau deloc suspicioși. Și aceste reziduri trebuiesc luate pentru că așa este protocolul, dar gândiți-vă că ei nu păreau deloc suspicioși, încât autoritățile au trecut peste acest protocol. Atât de afectați păreau acești băieți. Așa că da, bineînțeles că au fost lăsați în pace momentan, pentru că totul părea un jaf, părea o asasinare, părea mafia care a venit în casă și investigația a început. Înainte să vă spun despre ce s-a întâmplat în această investigație, haideți să vă spun puțin despre José Menendez și ce a făcut el mai exact, pentru că omul ăsta m-a călcat pe nervi. El s-a născut pe 6 mai 1944 în Cuba și la 16 ani s-a mutat în Illinois, unde s-a întâlnit cu viitoarea lui iubită. Numele era Mary Anderson, dar noi îi spunem Kitty pentru că asta era porecla ei. S-au căsătorit, bineînțeles, s-au mutat în New York, iar în 1968 au primit pe lume primul copil. Numele lui este Joseph Lyle Menendez, dar noi îi spunem Lyle pentru că toată lumea îi spune Lyle. 2 ani mai târziu, Eric Menendez vine pe lume și pare această familie foarte, foarte fericită. José s-a alăturat unei companii pe nume International Video Entertainment. Am înțeles că acum nu se mai numește așa, dar practic era în industria muzicii și făcea foarte, foarte mulți bani. În 1986 el s-a decis că vrea să intre în industria filmelor, așa că s-a mutat în Beverly Hills, California, ca să fie mai aproape de Hollywood. Și ce să vedeți, s-a alăturat acestei companii pe nume Live Entertainment. El a ajuns să le facă un profit foarte, foarte mare. În primele luni le-a făcut un profit de 8 milioane de dolari, așa că omul ăsta a ajuns să aibă o avere de 14 milioane de dolari și a cumpărat un conac cu 6 camere, teren de tenis, piscină, o altă casă pe lângă conac pentru musafiri și mai era și un conac foarte faimos, adică în el a locuit la un moment dat Michael Jackson. Și deși el a fost ridicat în slăvi pentru ce muncitor bun era și nu multă perioadă de timp a ajuns să fie CEO, foarte mulți din angajații lui îl urau pe acest om.
îl urau din tot sufletul, adică dacă era cineva care îl enerva cât de puțin, ajungea să îi dea afară de la acest loc de muncă. Și se comporta foarte, foarte urât cu toată lumea care era sub el și nu la mult timp după ce s-a mutat în Beverly Hills, a început să-și înșele soția, Kitty, da? Kitty, care era o mamă devotată, în ghilimele, pentru că, vă rog foarte mult. A început să-și înșele soția, dar se presupune că Kitty a noastră știa despre faptul că Jose avea foarte multe amante și nu era o amantă, două acolo, mamă, astăzi ne vedem, mâine ne vedem, nu. Avea aceste amante 5, 6, 7, 8 ani de zile. Și pe lângă faptul că era un muncitor foarte, foarte strict, să spunem așa, toată lumea îl ura la locul de muncă, acasă era extrem de strict, extrem de competitiv cu proprii lui fii. Și mai exact, i-a dat la școli private. Vă puteți da seama că erau foarte, foarte privilegiați, aveau foarte, foarte mulți bani, dar erau obligați să meargă la niște școli private, niște școli foarte, foarte bune și erau sub foarte multă presiune. Pe lângă lucrul ăsta, Jose i-a făcut să fie campioni la tenis și se jucau extrem de mult tenis, dar nu știu, mie îmi face așa o imagine de oameni bogați, efectiv, care îți duc și să joacă tenis, dar nu. Era foarte, foarte competitiv, iar profesorul lor, bineînțeles că era Jose însuși. Iar Eric a și ajuns să devină campion național la tenis. Îi plăcea foarte mult, într-adevăr, îi plăcea foarte, foarte mult, dar pe lângă lucrul ăsta nu știa nimic altceva decât de dimineață până seara să meargă la practică, să meargă să joace în continuu. Iar Lyle al nostru voia să calce pe urmele tatălui său și să devină la fel producător de filme. Ne întoarcem înapoi la prima imagine teribilă, brutală. În următoarele săptămâni a început o investigație. Vreți să știți ce s-a întâmplat cu Lyle și Eric? Au început să cheltuiască foarte, foarte mulți bani. În prima săptămână au început să stea în diferite hoteluri de 5 stele de lux, vă dați seama, și au angajat bodyguards și purtau veste anti-glonți pentru că încercau să pună această imagine de măi, cine știe cine ne omoră părinții și probabil ne caută și pe noi, poate vor să ne omoare și pe noi și ne trebuie bodyguards, ne trebuie veste anti-glonți. Au început haine de firmă, Lyle și-a cumpărat 3 Rolex-uri, Eric și-a cumpărat unul singur, au început să investească în diferite business-uri, iar Lyle a și cumpărat un restaurant în valoare de $550.000. A și urmat înmormântarea părinților și la această înmormântare ei au venit cu cele mai scumpe haine și nu păreau absolut deloc afectați de moartea lor. Și era un lucru foarte, foarte suspicios, nu? Bine, nu putem să spunem noi acum cum reacționează oamenii când își plâng proprii părinți, dar să vii la mormântare și să nu fii deloc afectat? Mai trec câteva săptămâni în punctul ăsta, Lyle își cumpără un Porsche în valoare de $60.000, Eric la fel își cumpără un Jeep și își angajează un instructor de tenis privat care costa $50.000 pe an, pentru că în punctul ăsta nu mai avea instructor, nu mai avea un profesor, tatălui nu mai era printre ei. Timpul trece și se mută înapoi în acel conac, cumpără mobilă nouă pentru că cea veche a fost cam murdărită de ce s-a întâmplat în acea casă și au stat acolo pentru câteva zile, dar după au ajuns să închirieze 2 apartamente de lux unde dădeau petreceri și stăteau acolo, iar când lumea îi întreba, măi, de ce faceți lucrurile astea? Ei spuneau că pur și simplu nu vor să se ducă înapoi în conac pentru că acolo s-a întâmplat o tragedie și le reamintește de ce s-a întâmplat acolo și faptul că și-au pierdut ambii părinți. Vreți să știți câți bani au cheltuit în nicio lună de zile? $700.000, care în ziua de astăzi ar veni 1,5 milioane de dolari. Și vă gândiți, măi, nu a stat nimeni să pună un semn de întrebare, băi, părinții lor au fost uciși într-un mod brutal și oamenii mei cheltuiesc milioane de dolari? Oare nu și-au omorât ei proprii părinți ca să le ia banii? Să le ia moștenirea? Pentru că până la urmă aveau să moștenească în jur de 19 milioane de dolari, după calculele oamenilor, vă dați voi seama. Adică tatăl lor avea o avere de 14 milioane de dolari și mai aveau să primească 5 milioane de dolari după asigurarea pe viața tatălui lor. Doar că ideea era că ei ar fi cheltuit mult mai mult de atât, doar că moștenirea nu a fost dusă până la capăt, trebuiau să treacă prin niște chestii, prin niște lucruri legale și după să primească banii și doar atât aveau momentan, $700.000. Bine, aveau puțin mai mult, dar atât și-au permis să cheltuiască. Și da, întrebarea era, nu și-a dat nimeni seama? Ba, cam da. Autoritățile au început să pună foarte multe semne de întrebare pentru că la locul crimei, în primul rând, nimic prețios nu a fost luat deoparte. Mulți oameni îl urau pe Jose, dar nu era unul din ei care să-l urască atât de mult încât să-l lase fără suflare. Autoritățile realizează că, cu 2 zile înainte de ucidere, Lyle și Eric au cumpărat 2
arme. Iar o altă treabă este că cei doi au angajat un expert în IT ca să șteargă toate datele de pe computerul lui Jose. Din câte am înțeles, în acel computer era testamentul tatălui său și aparent el și-ar fi schimbat testamentul ca cei doi să nu primească niciun ban. Dar hei, foarte, foarte suspicios. Cum au ajuns cei doi să fie arestați oare? Ei bine, mi se pare foarte amuzant pentru că poate scăpau, mă îndoiesc că scăpau basma curată, dar au fost prinși printr-o chestie foarte, foarte stupidă, pentru că Eric al nostru încă mergea la psiholog. Numele lui era Dr. Oziel și practic Dr. Oziel a ajuns să vorbească cu Eric și Eric i-ar fi confesat cum că și-a omorât ambii părinți împreună cu fratele lui. Iar Dr. Oziel l-a chemat și pe Lyle și pe Eric, împreună i-au chemat ca să facă această mărturisire și le-a spus că vrea să-i ajute foarte mult, vrea să-i facă să treacă peste lucrurile astea și în toate aceste sesiuni de terapie, că cei doi vorbesc despre ce le-au făcut părinților, Dr. Oziel a înregistrat absolut tot. Și acum vă gândiți, măi, Dr. Oziel a ajuns să ducă la poliție? Nu! A ajuns să aibă diferite sesiuni de terapie și cea care s-a dus la poliție era amanta lui Dr. Oziel. Ok. Ei i-au mărturisit lui Dr. Oziel cum au ajuns acasă, i-au pe cei doi, după care s-au schimbat de haine, s-au dus la cinema să cumpere 2 bilete ca să aibă un alibi, după care s-au întors acasă și au sunat poliția. Așa că la 6 luni după ce cei doi au trăit o viață foarte, foarte luxoasă, mașini, ceasuri, haine, apartamente, vile, business-uri cumpărate și investiții, au fost arestați și au trecut prin 2 procese diferite. În primul proces, după 6 luni în care au trecut prin niște, oh my god, niște imagini, nici nu vreau să vă zic, pledează nevinovați pe motive de autoapărare după ce toată viața lor au suferit de psihic, fizic și sex. Acestea au venit din partea tatălui, iar mama lor era pur și simplu complice pentru că știa de tot ceea ce se întâmpla, nu lua parte fizic la acestea, dar era acolo și se bucura și ea de ele. Și acum ajungem la partea pe care eu a trebuit să o refilmez în altă zi pentru că nu am putut să postez inițial ce am vorbit, că v-am trecut prin ceea ce au trecut cei doi cât părinții lor au fost în viață. Vă explic cât de bine pot eu ca să pot posta acest videoclip, ok? Jose era foarte strict, asta știm deja. Ideea este că de când cei doi au început să meargă și să vorbească, au fost trecuți prin niște lucruri teribile. În primul rând, i-a transformat în propriul lui sac de box și verbal vorbind nu era mult mai bine, iar inițial erau doar pedepsiți în felul ăsta și nu vă gândiți că era un fel de pedeapsă, nu știu, băi, nu mai ai voie la televizor sau nu mai ai voie să ieși afară. Nu, haideți să vă dau un exemplu. Laila al nostru, pentru că a trecut prin ceea ce a trecut, a ajuns să-și facă nevoile în pat până la vârsta de 14 ani. Și de multe ori, Kitty a noastră lua cearșaful murdar, îl punea pe post de față de masă și ca să îl umilească pe acest băiat, îl obliga să-și mănânce micul dejun la această masă. Acum, haideți să vă spun câteva detalii despre Kitty a noastră, că nu era cea mai bună mamă, asta este clar, dar în același timp ea suferea de niște probleme mentale, să spunem așa, și îi neglija pe cei doi și neglija și curățenia din casă. La un moment dat, unul din verișori a venit să vorbească la tribunal și a spus că a găsit sub pat această caserolă, iar în această caserolă se aflau fecale. Și nu erau fecale de animal. I found a Tupperware container under the bed. And what was in the Tupperware container? No, I'm not an expert. No, it was not animal. No. Un alt lucru care a ieșit la tribunal, nu pot să vă arăt videoclipul, dar este acolo în linkurile pe care le pun sub acest videoclip, cu pozele făcute de această femeie în fiecare moment în care îi găsea pe cei doi în pielea goală. Și în fiecare an, până la vârsta de 15 ani, i-a făcut lui Eric examinări în zona. Și da, aceste poze au fost aduse în tribunal și oamenii mei, procurorii, au avut tupeul să spună că aceste poze sunt de fapt o minciună și că au fost făcute de cei doi frați și au făcut poze singuri când erau mici. Și aceste poze au fost găsite într-un plic, iar acest plic avea scrisul de mână a lui Kitty. These photographs were found in this envelope. This envelope has the handwriting of his mother. The prosecution's theory is that the boys, the children, took the pictures. Acum, haideți să vă spun despre pedepsele care au șocat o lume întreagă. În primul rând, au fost aplicate de când Lyle avea 6 ani până la vârsta de 8 ani. 2 ani de zile au durat aceste pedepse. Totul a început de când mergeau la aceste antrenamente de tenis și era obligat să facă duș împreună cu antrenorul lui. Iar antrenorul lui era tatălui, în caz că ați uitat. Un alt lucru despre care a vorbit în tribunal era sesiunea de obiecte care includeau foarte multe obiecte cu mâneri, cum ar
fi periuțe de dinți, un tub de vaselină și de acolo vă las imaginația să curgă. Mi se pare extrem de absurd că totuși au fost găsiți vinovați și au primit această pedeapsă când e clar că cei doi au trecut prin niște lucruri teribile, prin niște traume. Și poate vă gândiți, băi, nu le-au spus chiar nimănui, adică nu au încercat să le spună, ba da, Laila nostru a încercat să-i spună mamei sale că, băi, omul ăsta mă face să fac niște lucruri pe care eu nu vreau să le fac. Știți ce i-a spus Kitty? I-a spus, taci din gură că exagerezi, trebuie să fii pedepsit din când în când. Și acum, de ce s-a oprit la momentul în care Laila avea 8 ani? Ei bine, pentru că ăla era momentul în care Eric a făcut 6 ani și i-a făcut inițierea, să spunem așa, și nu s-a oprit până la vârsta de 18 ani. Adică Lyle a suferit 2 ani de zile, iar Eric a suferit tot timpul până la vârsta de 18 ani, iar aia era vârsta în care i-a lăsat pe cei doi părinți fără suflare. I don't. Avem pozele, avem verișorii care au venit în față să spună toate lucrurile pe care le-au auzit de la verișorii săi. Faptul că au observat cum cei doi fac duș împreună cu restul familiei și le se părea foarte ciudat și toate aceste mărturisiri, dar totuși s-a adus la concluzia că cei doi mint și că asta este o scuză pur și simplu. Ei i-au lăsat fără suflare pentru că voiau moștenirea. Așa că primul proces s-a terminat, un proces sfâșietor s-a terminat, nu s-a ajuns la nicio concluzie și așa au fost nevoiți să treacă printr-un al doilea proces. La al doilea proces, care a durat 5 luni de zile, nici măcar nu au fost lăsați să vorbească despre abuz. Nu au fost lăsați să vorbească despre abuz. Au zis nu. Aduceți orice scuză vreți voi. Voi i-ați omorât pentru că voia să le luați toți banii. Iar Lyle cu Eric au spus, ne doare efectiv în de averea lor, nu ne interesați de bani, voiam să scăpăm. You had been well taken care of all your life, and so when your father, through your mother, said that he was going to disown you, you were worried about that, weren't you? I was not well taken care of my entire life. Pentru că povestea suna în felul următor. La vârsta de 18 ani, Eric a avut curajul să-i spună propriului frate că este abuzat. Iar Lyle, știind prin ce a trecut când avea 6 anișori, s-a decis să se ducă și se confrunte cu tatăl său. Iar tatăl său i-a spus că exagerează și că eu fac ce vreau eu cu propriul meu fiu. Au trecut prin foarte multe certuri, iar ei au spus că dacă cumva ajungeau să iasă în public și să vorbească despre ce se întâmplă acasă, erau siguri 100% că proprii părinți vor ajunge să scape de ei cumva. Gândiți-vă că verișorul lor avea o scrisoare pe care a primit-o cu 8 luni înainte de crimă de la Eric, în care spunea că el nu mai suportă, nu mai poate să stea acolo, tatălui îl abuzează și tot felul, iar această scrisoare nu a fost adusă la tribunal. Erau ceva genul, nu este relevantă pentru acest caz și, oricine poate să scrie o scrisoare. Așa că după 2 procese lungi, care au durat 11 luni în total, și în punctul ăsta trecuseră 6 ani de la crimă, pe 20 martie 1996, cei doi au fost găsiți vinovați de omor calificat, ucidere de gradul 1 și au primit închisoare pe viață. Gândiți-vă că oamenii mei voiau să le dea pedepsa cu moartea și au spus, nu, haide să nu le dăm pedepsa cu moartea pentru că nu prea au antecedente cu poliția și n-avem de ce, haide să le dăm închisoare pe viață, că oricum e mai rău decât pedepsa cu moartea, nu? Voi trebuie să înțelegeți că primul proces a fost dat la televizor. Toată lumea l-a văzut, toată lumea a văzut cât de brutal este și acum lumea era împărțită în două. Cei care erau siguri 100% că au făcut din autoapărare și că ei nu sunt vinovați și că, trebuie să primească o pedeapsă, dar nu închisoare pe viață, și cei care spuneau că sunt 100% vinovați au făcut-o pentru bani și că ar trebui să primească pedeapsa cu moartea. Nu cred că vă puteți imagina câte femei erau îndrăgostite lulea de acești doi bărbați, câte scrisori, deci numai eu cât am căutat despre acest caz am găsit 10 de videoclipuri, fanpage-uri și efectiv pagini dedicate către idolatrizat acești doi oameni. Probabil vă dați seama după cum am povestit în acest videoclip despre caz că eu sunt de partea lor și că sunt de părere că trebuiau să primească o pedeapsă, dar nu sunt de părere că trebuiau să primească închisoare pe viață, mai ales că Gypsy Rose Blanchard a fost eliberată recent. Cred că de asta s-a dus atât de tare acest caz viral recent, tocmai pentru că Gypsy Rose a fost eliberată după ce a făcut ce a făcut, iar cei doi bărbați încă se află în închisoare. Dar haideți totuși să continuăm pentru că deja mă iau nervii. Pe 10 septembrie 1996 a fost ultima dată când cei doi s-au văzut
văzut pentru următoarele 2 decenii. 22 de ani au stat separați, nu s-au mai văzut, au fost lăsați să vorbească prin scrisori și atât. 1996, Lyle s-a căsătorit cu această femeie, iar în 2001 această femeie a divorțat pentru că Lyle o înșela din închisoare. Trimitea scrisori către alte femei, pentru că erau efectiv umpluți de scrisori de la femei, cum sunt îndrăgostite de ei. El s-a recăsătorit cu o altă femeie, iar Eric s-a căsătorit în 2001 cu o fostă prietenă din liceu. Abia în 2018, la 22 de ani după, Eric și Lyle s-au reîntâlnit în închisoare. Asta pentru că Lyle a fost transferat în aceeași închisoare ca Eric și în momentul în care s-au revăzut, s-au luat în brațe și pentru câteva minute au plâns unul în brațele celuilalt. Eu nu pot să-mi imaginez ce este în capul lor și faptul că ei nu s-au văzut timp de 22 de ani în condițiile în care ei doi erau singurii care știau prin ce au trecut împreună. Suntem în 2024 și cei doi frați au fost închiși pentru 34 de ani în închisoare. 34 de ani în care au fost revolte, proteste, petiții ca să fie din nou trecuți printr-un proces și să nu fie acuzați de ucidere de gradul 1, să fie acuzați de ucidere din culpă și să primească mult mai puțini ani. Dacă erau acuzați de ucidere din culpă, ar fi stat doar 25 de ani în închisoare și acum ar fi fost liberi. Dar ideea este că avem noi informații și există o mare, mare posibilitate ca să înceapă din nou un proces. Vreți să știți de ce? Pentru că această scrisoare pe care i-a trimis-o cu 8 luni înainte s-ar putea să fie văzută ca o mare, mare dovadă în acest caz, cum că cei doi au fost abuzați și acum o mare piesă de puzzle care dovedește 100% că Jose era un monstru. Avem un bărbat pe nume Roy Rosello, care făcea parte din această trupă, iar Jose Menendez, care lucra la casa de discuri pe vremea aia, în 1980, a profitat de el când el avea 14 ani. Acest băiat, Roy Rosello, care acum nu mai este un băiat, bineînțeles, dar pe vremea avea 14 ani, s-a dus acasă la Jose. Jose i-a dat un pahar de vin, după care acest băiat a rămas inconștient, iar Jose a profitat de corpul lui, nu odată, nu de 2 ori, ci de 3 ori, în 3 ocazii diferite. Iar acest bărbat s-a gândit în 2023 să vină în față și să ne zică: hei, știți ceva? Jose era de fapt un monstru și acești doi băieți n-au mințit. Sunt sigur 100% că n-au mințit. De ce ai venit în 2023? De ce n-ai putut atunci? Asta e întrebarea mea. De ce n-ai putut atunci? Stai liniștită, Ceci, că să răspund eu la o întrebare. Tot eu, Ceci din viitor. Ce nu știai tu e că a doua zi după ce ai filmat videoclipul ăsta au ieșit informații noi la iveală. În primul rând, Roy nu a ieșit în față cu aceste amănunte înainte pentru că era rușine de faptul că a fost abuzat. Pe lângă treaba asta, 24 de membri ai familiei le-au scris juriului că vor ca cei doi frați să fie eliberați. Și faptul că ai atât de mulți membri ai familiei care te susțin ajută foarte mult la eliberare. Apelul a fost făcut pentru un al 3-lea proces în 2024, pe simplu fapt că au această scrisoare care s-a dovedit că a fost scrisă cu 8 luni înainte și, by the way, a fost găsită în garajul verișorului său destul de recent. Deci verișorul știa de această scrisoare, doar că nu avea nicio dovadă. Și faptul că abia acum au găsit scrisoarea, afirmația lui Roy și faptul că au 24 de membri ai familiei lângă ei ajută foarte, foarte mult la acest viitor proces și zic viitor proces în ghilimele, pentru că, cum pot să vă explic? Apelul încă nu a fost respins, dar s-a sugerat în schimb o amânare de 60 de zile. Și faza este că dacă ei vor să refuze acest apel, dar încă să-i țină închiși pentru tot restul vieții, de ce ar face o amânare de 60 de zile? Și dacă în sfârșit vor fi găsiți vinovați pentru ucidere din culpă și nu omor calificat, atunci șansele sunt ca ei să fie eliberați și gata. Nu să mai urmeze un al 3-lea proces, pentru că în primul rând, procesele sunt scumpe. Vreți să știți cât ar costa unul? În jur de 20 și 25 de milioane de dolari. Iar guvernul nu vrea să folosească acești bani din taxele oamenilor pentru un al 3-lea proces dacă oamenii mei vor fi găsiți pentru ucidere din culpă și nu va urma să mai treacă printr-o sentință. Însă am văzut un alt reportaj cu un procuror care a spus că șansele ca ei să iasă sunt destul de mici pentru că au fost 2 procese până acum și într-un final și-au omorât părinții și au și recunoscut. Pe lângă asta, dacă frații Menendez ar ieși în închisoare, vom afla în noiembrie și dacă vor ieși, Ryan Murphy, cel care a făcut serialul pe Netflix, să se aștepte să fie dat în judecată pentru că Eric este foarte supărat pe acest serial. Și o altă întrebare la care nu am răspuns în videoclip: unde s-au dus toți banii, toți 14 milioane pe care aveau să-i primească moștenire? Ei bine, în jur de 10 milioane s-au dus pe toate taxele și cheltuielile din tribunal, avocați, etc., iar restul banilor nu aveau să-i moștenească oricum, pentru că în California nu este permis ca un deținut să primească orice moștenire financiară. Bine, un deținut care a fost găsit vinovat pentru ucidere. Acum, înapoi la Ceci din trecut.
Deci da, în 2023 s-au adus lucrurile astea în față și au fost mai multe informații, nu știu dacă știați deja de acest caz, probabil știți că am omis destul de multe informații pentru că mi se pare un caz foarte, foarte greu, foarte, foarte multe informații, nu vreau să vă pierd, vreau să aduc informațiile importante în față și ce mi se pare mie că trebuie spus în public. Dacă vi se pare că am omis informații importante, puteți să lăsați în comentarii. Am stat și am făcut research la cazul ăsta, am făcut acum foarte mult timp și am făcut de azi dimineață de la 8 stau la el. Dacă sunteți la mine pe Instagram, știți că mă trezesc dimineața foarte devreme ca să pot să scriu scripturile pentru aceste cazuri. Mi se pare teribil ceea ce s-a întâmplat. Am văzut atât de multe videoclipuri din tribunal și... V-am zis, vă las link-urile în descriere, mi se pare foarte, foarte interesant. Un alt lucru despre care vreau să vorbim și principalul motiv pentru care eu am făcut acest videoclip este faptul că a ieșit show-ul pe Netflix. Monsters se numește și este practic povestea lor, dar este reinterpretată, să spunem așa, sunt actori diferiți, vă dați seama că doar nu eu la pe ei din pușcărie și ar face lucrurile astea, dar eu nu m-am uitat la el. Și sincer să vă zic, nu o să mă uit la el. M-am uitat la 20 de minute din primul episod și deja mi-am dat seama că ei exagerează extrem, extrem de mult. Și este o controversă totală. Lyle și Eric au și vorbit despre acest show și cum li se pare o minciună totală. Una din minciunile majore care au făcut ca acest serial să fie interesant și să fie privit de foarte mulți oameni e că Lyle și Eric ar fi avut interacțiuni intime pe tot parcursul vieții lor, când ei de fapt nu au avut aceste interacțiuni intime, nu a fost niciodată adus în față lucrul ăsta. Singurul moment în care s-a vorbit despre lucrul ăsta este atunci când Lyle era mic și a fost învățat de tatăl lui să se joace cu o periuță de dinți și l-a luat pe fratele lui și i-a arătat și lui lucrul ăsta. Ăsta a fost singurul moment în care s-ar fi vorbit despre vreo interacțiune intimă, care la sfârșitul zilei nici măcar nu este o interacțiune intimă între ei doi împreună. Iar ordinea de idei de la cum au mărturisit până la cum au fost arestați a fost relativ schimbată în acest show. Nu este chiar exact așa, este cum v-am spus-o eu. Au fost mai multe persoane implicate în acest caz, n-am vrut să le introduc pe toate. Sunt sigură că serialul a fost superb, la fel ca cel cu Jeffrey Dahmer, nici ăla nu mi-a plăcut. Vă zic sincer, eu dacă fac atât de mult research despre cazurile astea și știu atât de multe detalii, să mă uit la niște seriale reinterpretate, exagerate foarte mult doar pentru rating, mi se pare o leagă cam teribil că până la urmă vorbim de niște oameni care au trecut prin niște abuzuri teribile, care în ziua de astăzi încă plătesc pentru ceea ce au făcut, doar pentru simplu fapt că au încercat să scape, dar oricum trecem peste. Sunt tare curioasă de partea cui sunteți. Credeți că merită să stea în închisoare până în ziua de astăzi? Credeți că merită să stea acolo până la sfârșitul vieții lor? Sau credeți că ar trebui să fie eliberați? Sau măcar să fi primit o sentință mai mică? Sunt sigură că nu mulți sunteți de părerea mea și e perfect normal să avem diferite opinii, ok? Se mai întâmplă. Și sunt tare curioasă dacă știați deja de acest caz și dacă știați deja de el și a stat aici doar pentru fața mea. Mulțumesc din suflet, apreciez enorm, enorm de mult. Sunt sigură că undeva la 95% din voi știați deja de el. Doar că voia să-l auziți din gura mea și apreciez foarte mult și îmi pare sincer rău că am voce de răcită. Mulțumesc mult că ați stat până la sfârșit și dacă vreți să mă susțineți în continuare, nu uitați să lăsați un like, comentariu, share, mă ajută enorm, enorm de mult să creștem acest canal de YouTube, mai ales că acum ne mutăm în România și încercăm să, nu știu, să dedicăm 24 din 7 acestui canal și celuilalt canal de YouTube care se numește Mia și ce acolo postăm tot felul de chestii interesante. Vrem să facem o serie nouă de povestiri despre criminali sau diferite tragedii de pe această planetă. Sunt foarte entuziasmată pentru proiectul pe care îl pregătim pentru acel canal. Nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și puteți să vă alăturați și membrilor acestui canal, așa mă puteți susține și mai mult și acolo aveți videoclipurile în avans și diferite story time-uri din viața mea personală, iar până trauma viitoare, stay safe. Nu mai pot să respir. Pare să auzi că sunt răcită. Stai curioasă, aude că sunt răcită? Doamne, deci eu am o frică, pentru că eu nu mai fac, înainte făceam mic check. Făceam un mic videoclip ca să văd dacă merge microfonul și acum nu mai fac. Pentru că mi-e lene. Și de fiecare dată când închid videoclipurile, mi-e tare frică că nu mi-ar fi mers microfonul pe tot parcursul filmării. Și eu filmez deja de 50 de minute și dacă am filmat 50 de minute degeaba, nebunesc și nu o să vedeți niciun frații Menendez de la mine. Niciodată în viața asta. Mă jur, dacă nu mi-a mers microfonul acum, nu o să meargă. Nu mai fac niciodată cazul ăsta. Nu mai fac în viața vieților, m-am săturat de el, nu mai vreau. Teribil, teribil caz.